ziua! Aș vrea să propun spre aprobare procesul verbal încheiat pentru ședința Consiliului Local, ședința ordinară din 27 octombrie 2011. Cine este pentru? Mulțumesc. De asemenea, procesul verbal încheiat în ședința extraordinară din 3 noiembrie 2011. Cine este pentru? Mulțumesc. Trecem la ordinea de zi. Avem un număr de 28 de proiecte de hotărâre pentru ordinea de zi. Cine este pentru aprobarea ordinei de zi? Mulțumesc. Prima hotărâre. Privim modificarea organigramei și a statutului de funcții al aparatului de specialitate al primarului municipiului Giurgiu. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 2. Hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar Asociației de Sprijin a Copiilor Handicapați Fizic Giurgiu. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Există prevedere în capitolul 68.02.57. Comisia a dat aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 3. Hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar Asociației Licurici Giurgiu. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. E vorba de suma de 5.000 de lei, există prevedere în buget. Comisia a dat aviz favorabil. Și asemenea. Dacă sunt discuții, cine este pentru? Se abține cineva? E împotrivă cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 4. Hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar domnului Găină Marius Daniel. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? La cât telefon? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 5. Hotărâre privind acordarea unui sprijin financiar pentru doamna Mițoi Niculina. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Comisia a analizat solicitarea, există prevedere în capitolul 68.02.57, a dat aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 6. Hotărâre privind suplimentarea bugetului local de venituri și cheltuieli pe anul 2011 și a listei de investiții aferente. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Comisia de Buget Finanțe a dat aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 7. Hotărâre privind suplimentarea bugetului centralizat al instituțiilor publice finanțate integral sau parțial din venituri proprii și subvenții pe anul 2011. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. E vorba de suma 54,6 mii lei. Comisia a dat aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 8. Hotărâre privind aprobarea contului de încheiere a exercițiului financiar contabil pe anul 2011, trimestrul 3. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Comisia a analizat materialul prezentat de executiv și a dat aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 9. Hotărâre privind prelungirea valabilității contractelor de închiriere pentru căminul de șoseaua Zlobozitiei situată în municipiul Giurgiu. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Mulțumesc. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva?
Punctul numărul 10. Hotărâre privind trecerea în domeniul privat al municipiului Giurgiu a terenului în suprafață de 54 metri pătrați, situat în municipiul Giurgiu, strada Trandafirilor, adiacent numărul 7. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 11. Hotărâre privind acordarea avizului de principiu în vederea întocmirii raportului de evaluare necesarii efectorii unui schimb de terenuri între municipiul Giurgiu și Iordache Gabriela. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 12. Hotărâre privind trecerea în domeniul privat al municipiului Giurgiu a terenului în suprafață de 236 metri pătrați, situat în municipiul Giurgiu, strada Zăvoiului, adiacent numărul 4A. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Dacă sunt discuții, cine este pentru? Mulțumesc. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 13. Hotărâre privind acordarea avizului de principiu în vederea întocmirii raportului de evaluare necesar vânzării unui teren situat în intravilanul municipiului Giurgiu, strada Zăvoiului, adiacent numărul 4A. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 14. Hotărâre privind trecerea în domeniul privat al municipiului Giurgiu a terenului în suprafață de 444 metri pătrați. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Mulțumesc. Dacă este cineva împotrivă, se abține cineva. Punctul numărul 15. Hotărâre privind aprobarea studiului de oportunitate și a caietului de sarcini necesare concesionării terenului în suprafață de 444 metri pătrați, situat în municipiul Giurgiu, strada Vlad Țepeș, numărul 68. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 16. Hotărâre privind trecerea în domeniul privat al municipiului Giurgiu a terenului în suprafață de 1100 metri pătrați, situat în municipiul Giurgiu, strada Gloriei, fără număr. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Discuții. Cine este pentru? Mulțumesc. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 17. Hotărâre privind acordarea avizului de principiu în vederea întocmirii studiului de oportunitate și a caietului de sarcini necesar concesionării terenului în suprafață de 1100 metri pătrați situat în municipiul Giurgiu, strada Gloriei, fără număr. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 18. Hotărâre privind acordarea avizului de principiu în vederea întocmirii studiului de oportunitate necesar concesionării unui spațiu din incinta dispensarului medical 59, situat în Giurgiu, strada București, numărul 4. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 19. Hotărâre privind aprobarea studiului de oportunitate și a caietului de sarcini necesare concesionării terenului în suprafață de 8,69 metri pătrați situat în municipiul Giurgiu, Bulevardul București, adiacent bloc 43/4D. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc.
Punctul numărul 20. Hotărâre privind aprobarea studiului de oportunitate și a caietului de sarcini necesare concesionării terenului în suprafață de 17 metri pătrați, situat în municipiul Giurgiu, strada Vasile Alexandriei, baterie Miorița, poziția 11. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 21. Hotărâre privind acordarea avizului de principiu în vederea întocmirii studiului de oportunitate și a caietului de sarcini necesar concesionării directe pe o perioadă de 10 ani a unui teren în suprafață de 9.000 metri pătrați. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Urbanism. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Cine este pentru? Mulțumesc. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 22. Hotărâre privind aprobarea rezilierii contractului de asociere în participațiune încheiat cu Societatea Comercială Terra Nova SRL Giurgiu. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Domnule președinte, la începutul anului s-a inițiat un proiect de hotărâre privind vânzarea acestui teren prin licitație publică. Acum observ că a existat la vremea aceea un contract de asociere în participațiune. Aș dori, care astăzi l-am reziliat, sau îl vom rezilia, aș dori ca pe viitor, când se mai scot la licitație terenuri, sau se propun scoaterea la licitație, să fie o mențiune că acele terenuri sunt libere de sarcini, fiindcă văd acum că acel teren, dacă s-ar fi scos și s-ar fi vândut la licitație, nu era liber de sarcini la vremea respectivă. Ca o practică, deci nu scoatem la licitație, cel puțin din punctul ăsta de vedere, nu scoatem la licitație până nu avem garanția că este liber de sarcini. Pentru ca cel care va veni și va cumpăra sau va participa la licitație să aibă șanse egale cu toată lumea. Vă mulțumesc. Am înțeles. Mulțumim. Cine este pentru? Domnul secretar. E vorba de terenul pe care se află construcție, fundația unei construcții. Scopul pentru care a fost concesionat nu s-a realizat până la această dată și acum se propune rezilierea de către Consiliul Local și urmând să facem etapele de vânzare, pentru că nu s-a procedat încă la vânzare. De asta se și face rezilierea. Da. Am înțeles pentru ce s-a reziliat, dar la momentul când noi am aprobat scoaterea la vânzare, bine, am la înțeles începutul anului, nu era liber de sarcini. Mulțumesc. Cine? Eu nu știu. Cine este pentru? Mulțumesc. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 23. Hotărâre. Peste asta repede și mie. Trebuie să citești pe asta de bățile mele. Dar vorbește. Hotărâre privind înființarea unei autogări în municipiul Giurgiu. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Urbanism. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Comerț și Servicii. Aviz favorabil. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Punctul numărul 24. Hotărâre privind completarea hotărârii Consiliului Local numărul 329 din 23 decembrie 2010. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei de Buget Finanțe. Aviz favorabil. Discuții. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 25. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării hotărârii Consiliului Local Municipal numărul 350 din 2008 pentru aprobarea Comisiei de Evaluare în vederea atribuirii contractului de delegare a Serviciului Public de Alimentare cu Energie Termică. Comisia Juridică. Aviz favorabil. Comisia Buget Finanțe. Aviz favorabil. Comisia Comerț și Servicii. Aviz favorabil. Mulțumesc. Discuții. Da. Cine este pentru? Cine este împotrivă? Sau se abține cineva? Mulțumesc.
Punctul numărul 26. Hotărâre privind modificarea și completarea hotărârii Consiliului Local Municipal numărul 79 din 28.04.2011. Obligații și răspunderi care revin primăriei municipiului Giurgiu, instituțiilor publice, agenților economici și cetățenilor pentru buna gospodărire a localității. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Comerț și Servicii. Mulțumesc. Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 27. Hotărâre privind modificarea hotărârii Consiliului Local numărul 93 din 28 aprilie 2011. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Raportul Comisiei Buget Finanțe. La fel. Discuții? Cine este pentru? Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Punctul numărul 28. Hotărâre privind alegerea președintelui de ședință al Consiliului Local al Municipiului Giurgiu pe perioada decembrie 2011-februarie 2012. Raportul Comisiei Juridice. Aviz favorabil. Mulțumesc. Propuneri pentru președintele de ședință. Domnul propun pe domnul Jianu Tudor. Mai sunt alte propuneri? Cine este pentru? Mulțumesc. Este cineva împotrivă? Se abține cineva? Mulțumesc. Declar închisă ședința ordinară a Consiliului Local.